Dacă vă plac dovleceii, azi am pentru voi o rețetă delicioasă care se pregătește foarte ușor și este ideală atât pentru prânz cât și pentru cină. Pentru 2 sau 3 porții avem nevoie de 2 dovlecei pe care îi spălăm, îi tăiem la ambele capete, după care îi răzuim. După ce i-am terminat de răzuit, adăugăm o linguriță de sare. Eu am pus sare grunjoasă, însă puteți să folosiți și sare fină. Amestecăm și îi lăsăm la odihnă timp de 10 minute. Apoi îi stoarcem foarte bine și îi punem într-un alt recipient. După aceea tocăm și un fir de ceapă verde, doar frunzele acesteia, nu avem nevoie de partea albă, pentru că frunzele sunt mai fragede și se gătesc mai repede. Tocăm mărunt și câteva fire de mărar, cantitatea este după gustul fiecăruia. Apoi spargem 3 ouă într-un bol mai mare, peste care vom adăuga sare, aproximativ un sfert de linguriță și de asemenea piper măcinat după gust. Batem ouăle cât să le omogenizăm foarte bine. Apoi adăugăm 2 linguri cu vârf de făină și continuăm să amestecăm cu furculița sau cu un tel până când făina este foarte bine încorporată și ne asigurăm că nu au rămas cocoloașe. Punem și dovlecelul pe care l-am scurs înainte, de asemenea mărarul și ceapa verde. Continuăm să amestecăm până când și aceste ingrediente sunt foarte bine încorporate în compoziție. Apoi punem o tigaie la foc în care adăugăm aproximativ o lingură de ulei, îl întindem bine pe toată suprafața, lăsăm să se încingă bine tigaia, după care adăugăm jumătate din compoziția cu dovlecel și o întindem într-un strat subțire pe toată suprafața acesteia. Diametrul tigăii mele este de 22 de centimetri. Acoperim cu un capac și lăsăm să se gătească timp de 10 minute la foc moderat. Când marginile acesteia au început să se dezlipească de tigaie, putem să adăugăm pe deasupra un strat de cașcaval gras, aproximativ 60-70 de grame, după care acoperim cu șuncă, cea la alegere. Eu am folosit șuncă presată de porc, însă puteți să folosiți și de curcan sau cea care vă place. Apoi punem și restul de compoziție cu dovlecel pe deasupra și acoperim foarte bine toate ingredientele. Punem capacul la tigaie și mai lăsăm totul să se gătească încă 5 minute sau până când compoziția este pe jumătate închegată la suprafață. Avem nevoie de un platou sau un capac din acesta de plastic uns cu puțin ulei pentru a putea să întoarcem acest tip de omletă cu dovlecel, căci practic este un fel de omletă. Punem capacul pe deasupra, întoarcem tigaia, o așezăm din nou în tigaie, după cum vedeți ea s-a rumenit foarte bine la partea de la bază, o lăsăm și pe această parte încă 10 minute, tot așa la foc moderat, pentru ca ea să se gătească și să se închege foarte bine. Opțional, dacă doriți să mai adăugați un plus de savoare acestei omlete, după ce au trecut cele 10 minute, puteți să mai răzuiți încă puțin cașcaval pe deasupra, acoperiți cu un capac și mai lăsați 3-4 minute sau până când cașcavalul este gratinat. Punem din nou capacul pe deasupra tigăii, întoarcem omleta și o punem pe capac, iar apoi o transferăm pe platoul în care o vom servi. Așa arată la final omleta cu dovlecei, șuncă și cașcaval, miroase extraordinar de plăcut, ca să nu vă mai spun cât este de gustoasă. Este bine să o lăsați să se răcească cel puțin 5 minute înainte de a o porționa și servi. Vă aștept să-mi spuneți în comentarii cum vi s-a părut această rețetă, iar dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!